extraordinară convocată de deputată și în prezent 19 consilieri, 15 în format fizic și 4 online. Dintre care online este domnul Anastasiu Constantin, Cosma Florin, Lazar Costică și Tiboi Claudiu. Este întâlnită majoritatea, ședința este statutară. Vă rugăm pe domnul președinte să preia lucrările. Supun la vot ordinea de zi pe care ați primit-o în materialele dumneavoastră. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. La primul punct avem proiect de... Mă scuzați, vreau să anunț că la punctul de nu particip la vot, ca să nu există suficiunea de conținere. Da. O să țin cont când vom trece la vot. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului eficientizarea energetică a blocurilor de locuințe din orașul Comănești, bloc E4, strada Republicii, bloc 37, 39, 41, strada Gârlei, bloc 9, strada Gheorghe Donici. Materialele au fost la comisie, s-au purtat discuții în cadrul comisiilor. Dacă mai aveți ceva întrebări, poftiți, domnul consilier. Cristina, este? Mă mulțumim de să vedeți promul care este formulat articolul 4, în care se spune că primarul va semna sub calitate de orașul Comănești, sub titulatura aceasta de orașul Comănești. Explicați-mi puțin de ce se procedează astfel și nu apare primarul ca persoană, cu numele propriu. Eu cred că orice demnitate în România, când semnează, nu semnează Iohannis, de exemplu, nu semnează România. Sau președintele Consiliului Județean nu semnează de domnul președinte, îi explicăm după ședință că pierdem vreme. Nu, pierdem vreme. Haideți, dați-i tot mai departe la ce. Pierdem vreme. Este normal să se semneze un document orașul Comănești. Pierdem vremea. Dați-i domnul la ședință. Da. Da. Cristina, dacă vrei să spui tu despre ce e vorba în proiect. Da. Mă întreabă unde semnează primarul. Acolo unde scrie primar, Viorel Miron, acolo semnează primarul. Și semnează primarul la orașul Comănești, pentru că e primarul orașului Comănești, nu-i primarul municipiului Moinești. De-aia semnează la orașul Comănești. Când este vorba despre domnul guvernamentale sau guvernamentale, noi întotdeauna avem niște modele în acele ghiduri lansate de finanțare. Noi trebuie să primăm oameni, să ne apătăvim de Consiliul Local. Și așa sunt articolele și așa le facem. Noi le facem și nu le inventăm noi și le folosim exact cum altumile ni se dau. Și de asta le completăm așa. Deci nu le punem noi că le dorim sau nu se pare o frază amică sau frumoasă sau cumva. Și așa scrie acolo, la orașul Comănești, te semnează prima, Viorel Miron, nu? Documentele care ni le intră. Păi să fac adresă la minister să schimbi titulatura de acolo, nu? Așa faceți adrese, domnule. Domnule consilier USR, faceți adrese la minister să schimbe acel formular. Da. Așa cum vă place dumneavoastră. Și da. Da, haideți să nu discutăm în contradictoriu. Lăsați-o pe doamna Cristina, vă rog. Puneți ce trebuie să aprobăm, doamna Cristina. Da, supun spre aprobare. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Cine este împotrivă? Vă mulțumesc. Cine se abține? Domnul Sarca se abține. Mulțumim. S-a depășit subiectul. Trecem la punctul 2. Vă mai trebuie vreo 10 mandate să înțelegeți care e treaba. Cine-i primarul orașului Comănești? Proiect de hotărâre privind aprobarea unor cheltuieli aferente proiectului reabilitare, modernizare, dezvoltarea și echiparea infrastructurii educaționale la Școala Liviu Rebreanu Comănești și la structura arondată Școala numărul 4. Materialele au fost la comisie, s-au purtat discuții, doamna consilier Șișca nu va vota la acest proiect din cauza conflictului de interese. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. Domnul primar, dacă mai aveți ceva de adăugat. Atât, domnul președinte.
O să avem o perioadă acum cu zile orașului Comănești, le facem într-un mod mult mai restrâns, pentru că vă pot da exemplu, un singur artist ne-a cerut 17.000 de euro. Un singur artist. Știți că s-a aprobat într-o ședință de Consiliu Local suma de 250.000 de lei ca să desfășurăm zilele orașului. Când am început să negociem cu ei, au început cu 5 formații pentru o zi, 5 pentru o zi, 5 într-o sâmbătă, 5 duminica, pe 6-7 august. La vreo câteva zile au venit și au spus nu, că nu mai putem 5 și 5, pentru că trebuie să ne încadrăm în doar 4 și 4. Păi zic, bine, na, mai avem și artiști locali, 4 și 4. Mai trece vreo săptămână, zice, nu ne mai încadrăm în 4 și 4, 4 formații vineri și 4 sâmbătă, ci doar în 3 formații sâmbătă, 3 duminică. După aia mai trece 2-3 zile și spune că trebuie să-i schimbăm din aia 3 care erau și pe aia îi mai schimbam. Doamne, e bătaia de joc cu artiștii ăștia de nu se mai poate. Și atunci am renunțat la ideea asta de a mai cheltui banii pe unii care au mărit prețul că s-a scumpit motorina. Pe lângă valorile astea, v-am dat un exemplu, 17.000 un artist, pe lângă valorile astea, transport asigurat, 5 lei kilometru, cazare, masă. Dom'le, vă dăm masă că mai facem și noi o mămăligă aici și un bulz de brânză. Nu, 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 la restaurant, plătit și colac peste pupăză și diurnă. Trebuie să aprobăm și o sumă pentru diurnă. Așa că, în loc de 17.000, doar un artist, noi organizăm zilele acestea, aceste manifestări, cu 17.000 de lei. Cu toți artiștii, pe toate zilele. Avem și noi artiști locali aici care poate să cânte. Nu trebuie să ne hazardăm. Iar cei care sunt atât de nemulțumiți, trebuie să aduc aminte că până a venit eu primar, nu s-a organizat vreodată zilele orașului la un nivel atât de mare. Cum l-am organizat eu la Galion. Galionul a fost descoperit de mine. Eu am fost prima dată și am verificat și am testat acele zone. Am încercat prima dată în pe Goanța sus, unde se făceau cândva, dacă știți că se făceau cândva în altă locație, pe Goanța. Și acolo este o poziție nemaipomenită, dar locația cea mai bună este aici la Galion, din cauza că este un anfiteatru natural. Și sunetul care îl avem cu ocazia acestor evenimente se păstrează și nu se și cei din spate, cât ar fi din spate, aud la fel de bine ca și cei din față, din primele rânduri. Despre asta e vorba. Și vă invităm de la ora 16 astăzi, când începe. Suntem mai săraci așa, dar pentru că avem proiecte în derulare, mai bine plătim. Știți cât este diferența? Ultima factură care am plătit-o acum, zilele trecute, numai pe diferența la materiale, nu factura în sine, este factura din care diferența la materiale este 300 de mii de lei. 3 miliarde diferența la de preț la materiale. Atât s-au scumpit de tare. Păi ce facem? Cum să ne descurcăm? Chiar am considerat că este o risipă de bani să cheltuim banii aceștia, așa sume de bani. Când vom avea posibilitate, o să facem la nivelul la care, așa cum v-am spus, eu am ridicat standardele în orașul Comănești și cu datinile strămoșești, și cu zilele orașului, și cu infrastructură ce s-a dezvoltat, spitale, școli, creșe și așa mai departe. Și tot noi vom merge mai departe așa cum ne-am propus și cum ne-am planificat și cum ne gândim să facem să fie mai bine. Da, domnul președinte. Vă mulțumesc foarte mult. Aici încheiem ședința. Vă dorim o zi bună. Da, mulțumesc și eu.